Dacă vrei să te simți cât mai bine în pielea ta, iar pentru asta crezi că trebuie să dai jos câteva kilograme în plus acumulate pe parcursul anului, avem soluția. Află în ce constă dieta cu care slăbești 9 kilograme în doar 13 zile. În mai puțin de 2 săptămâni ai putea să ajungi la silueta dorită. Cel puțin asta susțin cei care recomandă această dietă. Nu este simplu de ținut, meniul este destul de restrictiv, însă rezultatele vor merita din plin efortul. Dieta daneză, căci așa se numește regimul alimentar ce devine tot mai popular în ultima perioadă, durează 13 zile și te poate ajuta să slăbești 9 kg. Este foarte important de precizat faptul că nu se recomandă să fie ținută mai mult de perioada recomandată, în condițiile în care restricțiile alimentare din cele 13 zile, dacă sunt prelungite, pot destabiliza metabolismul organismului. În aceste 13 zile vei avea un consum mai mic de calorii, deficitul va elimina surplusul de grăsime din corp. Aportul zilnic va fi de 600 de calorii, iar din meniu nu trebuie să lipsească surse de proteine, minerale, vitamine și nutrienți necesari pentru a funcționa întreaga zi. Trebuie să consum cât mai multe lichide, în special apă. În prima zi se recomandă să se consume astfel de alimente. Pentru prânz, 2 ouă fierte, 380 de grame de spanac și o roșie. Pentru cină, 200 de grame de friptură de vită și o salată verde cu ulei de măsline și zeamă de lămâie. În ziua 2 se recomandă următorul program. Pentru prânz, 250 de grame de șuncă și un iaurt. Pentru cină, o friptură de vită și salată ca în ziua anterioară. În cea de-a treia zi, pentru prânz se recomandă a fi consumate 2 ouă fierte, șuncă și salată verde. Pentru cină, țelină coaptă, o roșie și un măr. În cea de-a patra zi se recomandă pentru prânz 200 de ml suc de portocale și un iaurt. Pentru cină, un ou fiert, un morcov, 250 de grame de brânză de vaci. Dieta se urmează în acest mod până în ziua a 13-a, când rezultatele vor fi deja vizibile. Relatează playtech.ro.